Bună, dragilor! Eu sunt Beatrice, bine ați venit pe canalul meu! Astăzi vă invit să pregătim împreună unul din torturile mele favorite, tort cu miere medovic, în variantă de ciocolată cu vișine. La canal există deja varianta clasică a acestui tort. Foile conțin miere, se topesc în gură și sunt extraordinar de aromate. Haideți să începem! Vom începe cu blatul de miere. Într-un bol încăpător amestecăm făina, praful de cacao și sarea. Într-o cratiță adăugăm untul nesărat, zahărul și mierea și topim totul împreună la foc scăzut, amestecând în continuu. Mierea pe care o veți alege va influența foarte mult gustul foilor. Nu vă recomand o miere cu un gust prea puternic, pentru că, deși este ingredientul principal, nu vrem să acopere total toate celelalte arome. Când toate ingredientele s-au topit și compoziția începe să fiarbă, adăugăm bicarbonatul de sodiu și amestecăm foarte activ în jur de 30 de secunde. Apoi oprim focul și continuăm să amestecăm activ cutelul. Veți observa cum compoziția se mărește în volum, se deschide în culoare și devine foarte spumoasă. Aceasta este de fapt reacția între bicarbonat și mierea. Lăsăm această compoziție să se răcească pentru aproximativ 10 minute, iar într-un bol separat vom bate puțin ouăle pentru a le descompune. Când compoziția de miere s-a răcit puțin, adăugăm ouăle și amestecăm foarte activ cutelul pentru a le incorpora. Observați cum compoziția se întunecă în culoare. Iar acum vom cerne deasupra ingredientele uscate pregătite mai devreme și le vom incorpora în câteva etape cutelul. Trebuie să obținem un blat destul de lichid în consistență. Vreau să specific faptul că acest medovic nu este din genul de foi care se întind cu sucitorul. Îmbibând aluatul cu multă făină, îl va îngreuna și foile nici de cum nu vor ieși la fel de pufoase și moi. În continuare vom distribui câte aproximativ 4 linguri din blat pe o hârtie de copt. Pe partea opusă a hârtiei am desenat un cerc cu diametrul de 22 de cm. În varianta clasică a acestui tort am făcut 8 foi, însă de data aceasta am decis să fac doar 6, care în schimb vor fi mai grosuțe. Dacă preferați foi mai subțiri, atunci vă recomand să faceți 8 ca data trecută. Distribuim blatul cu o paletă pe suprafața cercului și dăm fiecare foaie la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. Pentru că de data aceasta foile mele sunt mai groase, mie mi-a luat aproximativ 9 minute fiecare. Dacă faceți 8 foi mai subțiri, cred că 6-7 minute este suficient. Este foarte important însă să nu le uscăm. Imediat ce am scos foaia din cuptor, o decupăm cu o formă sau un inel cu diametrul de 20 de cm. Excesurile nu le aruncăm. Când am copt toate foile, le punem pe toate pe o hârtie de copt și le uscăm la cuptor pentru încă aproximativ 8-9 minute. Excesurile le vom folosi la decorul tortului. Lăsăm foile obținute să se răcească complet, iar între timp să pregătim umplutura de vișine. Punem vișinile și zahărul într-o cratiță și le dăm la foc mediu scăzut. Vișinile mele au fost inițial congelate, le-am lăsat să se scurgă bine de suc și am rezervat 40 de grame din el. La sucul de vișine adăugăm amidonul de porumb și amestecăm bine pentru a-l incorpora. Când zahărul s-a topit, turnăm această compoziție în cratița cu vișine și amestecăm până sosul începe a fierbe și se îngroașă puțin.
Transferăm vișinile într-un bol pentru a se răci. Când foile și vișinile s-au răcit, putem pregăti crema. Ca și în rețeta precedentă de medovic, am optat pentru o cremă simplă pe bază de frișcă și smântână acră și asta pentru a scoate în evidență celelalte arome prezente în tort. Într-un bol încăpător sau bolul unui mixer planetar adăugăm smântâna dulce, smântâna acră, ambele foarte reci de la frigider, zahărul pudră și vanilia. Mixăm totul împreună mărind treptat viteza până la maxim, până obținem vârfuri tari. Eu am decis să asamblez tortul într-un inel, pentru că în așa mod tortul își va ține mai bine forma. Inelul îl plasăm direct pe platformă sau farfurie de servire. Punem în interior prima foaie și adăugăm câte aproximativ 3-4 linguri de cremă. O distribuim cât de uniform posibil și adăugăm vișinile. Plasăm deasupra următoarea foaie și repetăm exact la fel cu toate straturile. Când ajungem la ultima foaie, o ungem și pe ea cu un strat de cremă, rezervăm puțină cremă și pentru marginile tortului și dăm tortul la frigider peste noapte. A doua zi punem excesurile rămase de la foaie într-un procesor de mâncare și le procesăm până obținem o consistență ca nisipul. Alternativ, puteți zdrobi excesurile punându-le într-o pungă de plastic și folosind un sucitor. Eliberăm atent tortul din inel și ungem marginile cu crema rămasă. Apoi acoperim tortul în întregime cu fărâmiturile obținute mai devreme. Aceasta este varianta clasică de decor pentru acest tort. La această etapă tortul este gata de servit, eu însă am hotărât să-l decorez cu niște ornamente din ciocolată. Pentru a crea ornamentele vom avea nevoie de o folie cu bule. Folia trebuie să fie nouă cu toate bulele întregi. Vom avea nevoie de asemenea și de o paletă destul de mare. A mea are o lungime de 15 cm și o lățime de aproximativ 3 cm și jumătate. Afundăm paleta foarte bine în ciocolată și o vom aplica ca în felul următor pe folie de bule. Vă reamintesc de faptul că dacă ciocolata este pe bază de unt de cacao, ea va trebui să fie temperată înainte de a crea ornamentele. Linkul către videoul despre temperarea ciocolatei îl voi plasa în descriere. Este important ca stratul de ciocolată să fie destul de gros, pentru că altfel va fi foarte dificil să îndepărtăm folia fără ca ornamentele să se rupă. În orice caz, vă recomand să faceți mai multe decât credeți că aveți nevoie, pentru că oricum sunt foarte fragile și garantat din ele se vor rupe. Lăsăm ciocolata să se prindă fie la frigider, fie la temperatura camerei. Acest lucru nu durează mult, după care foarte atent le vom îndepărta de pe folie. Iată ce obținem, un ornament foarte drăguț ce reprezintă structura unui fagure cu miere. În continuare vom lipi ornamentele pe marginile tortului, aplicând pe fiecare o cantitate foarte mică de cremă.
La dorință puteți decora suprafața tortului cu fructe proaspete. Și iată rezultatul final. Tortul a ieșit absolut senzațional, este foarte aromat, foile se topesc în gură, iar combinația între vișine și ciocolată cu siguranță nu poate da greș niciodată. Este divină. Într-o oarecare măsură mi-aduce aminte de tortul Pădurea Neagră, un alt favorit la noi în familie, însă aici desigur se simte prezența mierii și crema este un pic acrișoară, balansând însă perfect întreaga compoziție. Linkul către rețeta integrală scrisă și lista de ingrediente folosite o veți găsi în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc mult pentru vizionare și vă doresc o zi cât mai delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!